Bună, prieteni, vă salut și facem noi acasă. Stai, ca să vedeți și voi. Pe așa e către anunț. Voi știți deja, da? Bine. Bine, hai să spun că nu știe. Să lasă canal Cătălin, auziți? Cătălin Ionuț, da? Cătălin Ionuț. Să scrii. Și care copii mici nu știu să scrie sau să spune mama ei sau tata ei să spună Cătălin Ionuț. Și sau nu, pune tati vostru sau mamul vostru și că mama e voastră că nu știi și tata e voastră că da, se poate să nu vei, poți să apăs butonul la cafă și spui Cătălin Ionuț, da tare că nu s-au aude, nu s-au Cătălin Ionuț, așa, da? Și să apare și să apăs butonul la negru și să apăs acolo și să apăsați jos unde se oprește ăla că și ies eu. Să apăs acolo, unde se vede roșu de puțin sus, nu sus de tot, sus aici sus, apăsați butonul și să vedeți. Și a fi mâna câte ori. Și gata, ai să arăți acum? Bine. Toți copiii pare și fate mult care cunoaște. Da. Care cunoaște și când să uita voi și ai scris. Poți să uita și pe Chisangam. Știi, da? Și am văzut și pe Facebook care și TikTok care.
Auzi, și YouTube. Poți să vedeți că eu fi să scriu către un anunț. Și Kizangam pun către un anunț, așa a zis. Kizangam. Și către un anunț scrie acolo la Facebook. Și YouTube tot așa. Nu e adică că știu eu că ți-ai pus. Și eu așa am zis că te anunț cum e la televizor și da. Am găsit și eu așa doar scena. Voi că toată nu mai găsește. Eu am senat Mimo. Mi-e place foarte mult să sânez aproape. Eu sânez așa, că nu știu. Da. Cred că lasă așa, da, lasă așa. Să vedeți și voi. Să vedeți prieteni voștri. Iată asta. Că să vedeți cum a scris comentarii. Dar eu nu văd, cred că voi știți, nu? Da. Aici am scris Alaviu aici și aici. Opa. Și aici la mijloc e scris așa și mamă. Te iubesc, mamă. Cred că da. Te iubesc, mamă. Cred că așa scrie, da. Cred că eu văd. Să vedeți, voi, că vezi, poți să faci mai mare. Să apăsați butonul fix aici, unde pun eu mâna. Să apăsați acolo și să faci mai mare. Și poate să vede. Voi știți, nu? Bine. Cumva va să spun care nu știe. Da, Comando. Aia pe masă. Voi am văzut unul de aia, nu? Bine. Da, eu n-am văzut. Stai, mă, nu... Că nu iau telecomandă cu mine. Ce e? Că tot am văzut. Pesi. Aia n-ai bun pentru copii? Lasă, mă, e bună, dar nu, eu n-am uitat. Bine, lasă cu mota. Bine, lasă așa, acum să scriu, să sunez așa cum e aici. Bun, da, să mai iau voi. Asta s-a cu tataie și cu mama și cu Dixon. Votul mami. Nu știu ce culoare scriu. Asta scriu. Pisul, asta. De frumos! Da, bun. Nu se vede nimic. Acum. Încă și da să e. Mai și voi dacă te urmă că toți copii că am văzut eu și așa puțină. Eu dar nu de așa de tare. Mama, eu lăsăm așa zis, dați-vă săpatul așa.
De mică am filmat patul ăla cu numele și patul ăla mică acolo. E pafătă, adică patul mai mare. Hai să vedem și ea care a dat tati comadă. Voi știți, comada o văd de cășune și cu pupușă de polașă rântă. Ai văzut vlogul ăla, nu? Bine. Asta și. Vedem și ca comada tati că... Iar eu pe toate! Cât ar vine așiși, eu fur. Sunt os. Adică sunt oasă că să-mi fac. O să ia de papuși, wow. Tata, nu știi că mi-mi place de toate. Hai să te au toți poștii. Cam să apăs. Este păsăgă, e noastră nu. O să mai pase că e... E colare, nu i-am păsărat tot. O pun la pușăriță. Nu să se pără mine, ca să dau pedeaua așa. Du-te și ia atâta brânză. Nu și mă spăia să dă. Baloane. Sper că n-a să să pedeaua mamă și mă spăia. Da, asta foarte bine, trebuie să fie mică. Uite că am lăsat aia că a căzut, am rămas și m-a speriat. Poate inima. Bine, vă știți că aveți și voi inima cât ai voi deșită. Oh. De bine că dacă să-și pe ăla de... Să iasă camera. Mamă, ce te mult și mâna. Așa văd eu. E pălacul. Nu știu să fac asta, să e până te poate. Nu știu și așa văd. Vreau să fii secret, bă, chiar mi-aș. Am bobit posibil și nu vreau să bobesc, că pe aia păcată cu contul și nu mai am să mai facem. Nici pentru nimic. Lasă-ți casele. Nu mai ca dasena. Am uitat să bag asta, bag. Chiar mi-aș. Asta e pască, tati îi place mai mult pască. Că să tati ia pască, la sală de pot și sală, da. Hai să punem masa loc. Că a dat jos pot să, nu știu, așa am eu, dai. Caparul nu, pariu nu. Nu mai dați ce să-ți fămii. Tăișorul meu. Nu place lucrul meu. Vă știți că, cred că ți-am zis că eu am lucru mai frumoasă decât voi.
încă 3. Să vedeți contul și să uitați la final. Și să mine și vadă așa, să vadă cu noi, cum ai văzut tu, să ca să arată Chisangam și să arată și scris. Cheamă, să vedeți. Gata, acum ultimul. Da, stai așa. Acum ultimul astea. Că nu-mi plac, că e prea urâtă. Cam te pe mine. Bine, acum să începem să jucăm cărțile. Are și foasa la... Vă știți, Vanessa, bine. Avea și Vanessa, dar nu știu cum arată de la asta ca mine. Mai bine nu că de să lasă să... Cu Vanessa voastră. Vine pe fiecare zi. Lasă, nu mai spun că voi știți. Să uitați pe canalul meu YouTube. E bine că am spus Vanessa. Bine, hai mai spune pe camera și că să păca contul și nu alea. Nenea s-a uitat din nu să păca contul, că nu mai spun. Pomit eu. Să mă eu că pomit. Că nu mă face alta cont. Că așa voi. M-a jucat și mai vede și mi-a plăcut foarte rău. M-a simțit jucat. Și vine... Da, vine nu știu când. Să vine la noi acasă, nu știu, cred că avem Veron. Dar tot îi cunoaște, dar nu cunoaște mama ei. Să nu cunoaște și ea. Mie, David are și Nicola să facă. Da. E pot, cred. Da, e pot. Da, e o pot. Așa se numește. El e o pot, că e băiat. Și poate e fată și poate e băiat. Nu stă bine fata asta. Adică, nu, adică fata, adică și așa a fost. Era de. Da, mama, e bine că m-am gândit în spate. Uitați, ea a stat acolo, unde telefonul meu a stat acolo și eu am stat aici. Da. Și am fost așezat în spate. Nu trebuie mă să ce... Ăstea pusică. Vezi, nu a zis nimic ca și toate. Dar pusia ala care ăla, nu știu. Nu vreau să spun că păcacă contul. O știi și vreau să spun. Bun, stai să dau poate aici. Așa, o și mai e. Nu știu cât e. Oh, nu. Da, stai să scriu aici. Adică să scriu ala. Nu e numai. Să scrie că se poate să uscă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 46. Sunt așa? Cam o bine, cred. Mamă, cât de să vede că e multe! Wow, yay! Bine, hai să începem. Ok. Bine, a încercat. Bine. Ia fe, vezi? Trebuie să puneți așa și puneți așa să vede. Bine, hai să mai încercăm o dată.
Trebuie să mă gândesc nimic. Gata, mai gândesc nimic. Nu. Nu mai spun nimic, poate fi așa. Hai să începem iară. 1, 2, 3, să începem jocul. Da, ce cap. Da, să vreau să scriu ceva. De poate să... Nu, a scris 10 încă. Adică 9, 10... Gata și ca să spun acum și mai scriu. Hai, bine. E așa ca... Da. O să mă să spun nimic, asta ce de ce scriu iar unul. Încă tot. Ia, nu să mă Gata. Cred că nu mai gândesc nimic. Dar tot nu mai gândesc. Mi-a fi de lasă. Așa că... Lasă, e bine, ce gem ăsta? E bine. Asta. Așa, cum să mai vedem. Lasă, așez să unul cum acum mai vede. Yay! Uite, mai fac travale. Yay! Să aibă... Ce te-au făcut voi? Lasă așa. După ce mai trebuie să fac. Nu. Yay! Și-a încercat. Fata de 7. Aveți. Mami, nu vreau să fac nimic. Mai fie, trebuie să șec. Bine, hai să fac așa. E bine, n-a făcut la 6. Hei, la fel! Ce-a fel? Ce mai plânda și cânte? Așa. Iosi! Ne. Am mâncat pe mie cu șoc. Bine, ai Bobby și poți să așa să fie. Bun. Da. Vezi bine. Ai bine. Asta. Final. A final.
așa. Voi face să dați like. Și că de nu o să faci așa. Opa! Da, nu e bine. Hai. Yay! 12 pași. Opa, am uitat. Uite ca să se uite. Te-a păcămă, te-a păcămit. Așa că. Nu o să copiez. Si se attacca, ok. Așa. N-am câștig nimic asta. Așa. Și atâta, așa, ca să fac bine atunci, că mă punem la loc. Așa. În sfârșit. Nu, sunt combinatare, la cum e eu. Camera mea. Adică camera mea, adică tati camera. Ca mami. Adică familie, camera. Opa, m-am spăiat. Gumă și gumă acasă. Aproape de patru. Aproape de patru. Bună, tati, și faci, nu de ei și apărăm bine, așa ajută. Vizitează autodienei.ro când cumperi o mașină second hand și află întreaga poveste.
sunt căzuți aici. Ce eu, mami, cu tot așa am făceam eu ca... Am făceam pe așa. Cred că așa face și... Vanessa. O să fie învățată a mine, și eu mai mică. Că eu mai mică. Sofia știu că e Vanessa, da. Acum știu. Am... Dacă am pus. Când a știu că ăla care a însemnat eu. Pun pușoare, am o factură. Ce posită sunt. E tu de dulce. Lasă-mă! Stai să pun asta în loc! Stai să pun asta aici. Hai, pun. Asta, unde asta? Pune. Adică băgă și mătamale cu asta. Mai am? Mai am. Oh, ce mână mă doare. Eu am te du-te de poști. Scrie eu ce fac. Ai, nu. Au. Nasul meu. Ce am. Da. Ce am. Una asta rog. Nu mai de
Ei! E bine? Da, Ok! ok. Pa! Pa. Asta a fost vlogul de azi. Vă să apucăm și vedem, nu știu, puțin mai încolo, cred. Puțin mai încolo, pa! Jucăm Roblox, pa! Pe telefon. Desigur, pe tabletă. S-a apucat contul ăla veche și mai poate să mai faci din nou cum e pe telefonul meu. Pa!